O, dacă ați ști! Și Vlahuță spune, mila e toată Scriptura. Cel mai mare lucru posibil ăsta este, pentru că atunci înseamnă că iubești. Și, iată, înseamnă educație. Domnule, dacă spune, însutit veți primi, nu te teme că sărăcești. Vrei să te îmbogățești? Dă! Dar ce? Urmărim să ne îmbogățim? Mă doare inima de cel sărac. Nu te doare inima de el, deloc? Eu am fost surprins de un cerșetor, care era fără picioare, pe stradă. Și ăsta aștepta să învărs buzunarele, nu glumă, dar eu n-aveam nimic. S-a întâmplat să n-am nimic. Mergeam pe jos, nu aveam bani de mașină. Și i-am spus, frate, nu te supăra, n-am nimic, dar îți dau o mână caldă. O, părinte, așa ceva nu mi-a dat nimeni. Și îmi zic, am brodit-o, am biruit. Ei, vreau să vă spun, nu fiți nepăsători și nu așteptați să-i întâlniți.